specială pentru muzeul nostru, dar și pentru comunitatea giurgiuveană, deoarece vernisăm o expoziție etnografică foarte interesantă, pe care a realizat-o echipa muzeului ETAR din Gabrovo, Bulgaria. Expoziția aceasta a făcut înconjurul multor țări, de aceea spun că este foarte valoroasă. De fapt, numele ei este Moștenirea meșterilor populari, 15 povești ale muzeului ETAR. Va fi găzduită de muzeul nostru până pe data de 15 septembrie. Despre expoziție, așa după cum îi spune și numele, prezintă deci cele 15 povești, dar eu le-aș spune realități, pentru că aceste meșteșuguri prezentate se practică activ în muzeul ETAR din Gabrovo, Bulgaria, de meșteri pricepuți, de oameni talentați și chiar vorbim de ateliere de orfevrărie, prelucrarea lemnului, olărit, dar și chiar de realizarea produselor zaharoase. Da, astăzi îl avem prezent pe meșterul care realizează produsele zaharoase. Boian Mincev este numele dumnealui, care alături de românca noastră, doamna Elena Țâru, care țese la războiul de țesut, au o sală dedicată. De asemenea, tehnicile moderne ale meșteșugurilor, nu lipsesc. Meșteșugurile acestea sunt prezentate și prin tehnici moderne. Avem chiar o cască VR care cumva te introduce în universul virtual și se poate realiza propriul vas de ceramică. De exemplu, este o sală atelier în care puteți face, dacă folosiți casca, propriul vas ceramic. Eu am testat-o personal, este foarte interesantă casca, merită această experiență. O să-i dau doamnei Roșița Bineva cuvântul să vă spună mai multe despre expoziție. Este curatorul Departamentului de Meșteșuguri de la Muzeul ETAR din Gabrovo, Bulgaria. Аз искам първо да благодаря за възможността в музея в Гюргево да представим една много интересна изложба, последната такава на нашия музей, която е посветена на занаятите, на нематериалното културно наследство. Вие сте разбрали, може би, от представянето, че нашият музей е единственият музей, етнографски под открито небе в България, който се намира в sărțetul în Bulgaria. Da, iau cuvântul și eu să încep de la sfârșitul și să започна с края. ETAR este un muzei minunat. Este unicul muzei în aer liber. Imaginați-vă o stradă lungă la care sunt ateliere cu diferite meșteșugari. Vă recomand să mergeți și să vizitați. Apelierăm de dată de го видят на живо. Da, naistina. Această expoziție este cea mai nouă expoziție. Merită să fie văzută. Но той е уникален за това, че е действащ и всичко odată spune că este viu, un muzeu viu, este testat. Музей, който представя бита, културата и поминъка на населението от Централна Стара планина през периода края на 18-ти, първите десетилетия на 20-ти век. Și reprezintă starea de trai oamenilor la sfârșitul 18-19, sfârșitul secolul 18-19 în munții Stara Planina. Представяйки бита и поминъка, ние сме в нашата територия на музея се извършват различни възстановки на обичаи, традиции и освен това нашият музей е център на занечийската култура, можем да кажем, в България. Ceva foarte important, muzeul ETAR este centrul meșteșugarilor și are diferite ateliere pentru diferite meșteșugări. Защото той организира национални, международни, регионални събития, посветени на нематериалното културно
културно Și, наследство. de fapt, în acest context, este instituția care organizează foarte multe evenimente și la nivel național, dar și internațional, legat de meșteșugărie. И представяме занаяти в риск, занаяти превърнали се в културно наследство и действащи занаяти в експозиции. Și este foarte important pentru că dânsii păstrează și meșteșugări care sunt să dispare, să nu mai existe. Acesta este unul din scopurile principale ale activitatea lor. За значението на нашия музей говори факта, че в последните години, в които се провежда кампания за номиниране за живи човешки съкровища в България, наши двама майстори са обявени за такива. Și recunoașterea acest muzei, că sunt doi din meșteșugarii de la Muzeul Etera, sunt recunoscute, numite ca, cum se spune, moștenirea culturală, dacă mă explic. Нематериално, да. Майсторът Мотавчи е Христо Маринов и Боян Минчев, който ще Боян видите. Минчев este astăzi aici, o să-l vedeți care este recunoscutul. И майстор Мотавчи е Și Христо Маринов. meșteșugarul Христо Маринов, Italia, тук. Не, но ще видят Да. O să Той е vedeți на плаката. se vede pe placat, Да. pe afiș. Да. Затова ние решихме с тази изложба да покажем един по-различен начин. Освен това, което е специфично по институцията за представянето на нематериалното културно наследство, ние решихме през погледа на майстора, през неговите умения, през неговите изделия да представим уменията, традициите. Значи изложбата е така подредена, както те са предложили, както те виждат. По-скоро идеята е да представим нематериалното културно наследство за занаятите чрез майсторите, чрез тяхните знания, чрез те са главните герои. Da. Am înțeles că vreau corect să explic că astăzi rolul principal în expoziția pe care o vedeți sunt meșteșugarii. Pentru că, de fapt, ideea și organizarea expoziției este din punctul de vedere meșteșugar, cum vede el și cum trebuie să fie organizată și arătată expoziția. Как те са научили занаята, как Cum те s-a învățat, cum se practică și cum trebuie și poate fi predat и în viitor. тяхните традиционни изделия, които изработват. Și, bineînțeles, tot ce fac ei. Всъщност по този начин ние разказваме по нетрадиционен начин занаятите, чрез съвременните приложения, софтуерни и виртуална реалност. Și, de fapt, nu se poate fără tehnologiile moderne, o să vedeți și acest lucru. Ei au fost folosite pentru a deveni această expoziție așa cum o vedeți. И всъщност това е Софтуерът, да, се ведете го къщи. И това впечатли Национален фонд култура, когато кандидатствахме с този проект и бяхме одобрени от първите, за да може да реализираме. Acest fapt că ei au folosit tehnologiile moderne și s-a ajuns la organizarea această expoziție a fost convinși dânsii la Direcția Cultură, care au asigurat finanțarea expoziției, proiectul pentru această expoziție. Александра е обяснила за майстора, който е тук и за детските Alexandra a povestit de unul din meșteșugari pentru activitățile copiilor. Аз имам удоволствието накрая да поканя всички да дойдат през месец септември. И eu am plăcerea pe voi toți să vă invit în luna septembrie в дните на Международния панаир на традиционните занаяти. Când sunt zilele Panairul, Festivalul Internațional Meșteșugarii, между 6 и 8 септември. 7-8 septembrie, за да видите на живо, да видите сами с очите си, че să vedeți cu ochii și să puneți mâna pe tot ce o să expune, o să fie expus în aceste zile. Че занаятите се напочват в нашия музей. Și să vedeți cât de mult se respectă meșteșugari și meșteșugării. Много благодаря и специално обръщам внимание на екипа, който стои за този проект. Част от тях са тук. Nu le văd
Niki виждаме, да, сега ще ги представя. Да, екипа, cu care a făcut această expoziție, aș spus că nu le văd, să vină aici în față, să le vedem. Cремена, да. Която започна проекта като музеен педагог, но израсна като организатор на събития при нас. Организаторul la toate activități. С усмивката си прилича. Da, are un zâmbet frumos ca soare și atrage publicul. Тихомир Църов, нашия Тихомир Църов, relație cu publicul. На него разчитаме за представянето, за рекламата и за идеите, за подкрепата, която au încredere la dânsul, care le dă idei foarte bune și urmărește toată întreaga activitate. Se sfătuiesc cu dânsul. Емил, който в момента не присъства, сигурно e undeva aici, nu știu unde. S-a speriat, probabil. Дали се оплашил? За транспорта, не? За транспорта. И естествено той ни е голяма подкрепа в подготовката на транспорто. И Боян. И Боян. И Боян къде е? Боян. Боян, да дойде тук. Să vină să-l vedem. Ето най-младият носител. Cea mai tânăr, care a fost nominalizat, Боян, una din premiile care a primit. Надявам се și sper да разглеждате изложбата, să vizitați expoziția, să atragem interesul vostru. Vreau să vă atrag atenția, să vedeți aici în prima sală, când am vorbit de zahăr, cucurigu, cocoș de zahăr. Este cea mai iubită dulceață din zahăr făcută la Gabrovo și din copilărie. Toți copiii vroiau să-și cumpere, așa cum acum mâncăm înghețată, să mâncăm, da, cocoș de zahăr. След като разгледаме изложбата, ще има време той да се подготви, за да може да направи демонстрация пред очите на... O să face, puțin după ce vizitați expoziția, Boian o să face și o demonstrație vie. Să fiu scurt, încep prin a-i felicita pe colegii bulgari pentru eleganța acestei expoziții și pentru mesajul pe care foarte bine l-a prezentat doamna înainte, adică o perpetuare a tradiției. Ei reprezintă un muzeu viu din localitatea istorică Gabrovo, cu care românii au avut întotdeauna relații din secolele precedente. După cum probabil că mulți dintre dumneavoastră cunosc, în centrul istoric al capitalei României există strada Gabroveni, paralelă cu strada Lipscani, da? Și asta ne arată că meșteșugarii și negustorii de la Gabrovo, încă pe vremea Imperiului Otoman, ajungeau până în Câmpia Română și în capitala București. Da? Le urez participanților la vernisaj toate cele bune și să simtă ceea ce ne transmite expoziția pe care o veți vedea. Înainte, domnul relații cu publicul de la ETRA m-a întrebat, cred că cultura este domeniul care unește oamenilor cea mai ușor și cea mai bine. Am spus da. M-a întrebat și dacă cultura se simte și, cum să spun, tradițiile simt, cum să spun, că în spatele său au administrațiile locale care le susțin. Eu am dat exemplu cu Centrul de Conservare, Tradițiile și Obiceiurile, pentru că noi în Bulgaria nu avem această instituție. Și asta merită să fie subliniată existarea lor, pentru că ei și muzeele, dar și bibliotecile sunt instituțiile care păstrează, care popularizează tradițiile și cultura. Din părerea mea, după ce am devenit și manechină la albumul tău, am aflat foarte mult despre tradițiile și obiceiurile în Bulgaria și în România și sunt 100% convinsă că aceasta este calea pentru prietenie, pentru colaborare și cunoaștere mai bună.
respectarea meșteșugarii oamenilor care lucrează în domeniul acest și în domeniul cultura. Vă mulțumesc și succes! Ok, și eu prin a spune că sunteți o echipă cu adevărat grozavă. Vă felicit din suflet, vă mulțumim pentru că sunteți aici. Sperăm în colaborări viitoare cu muzeul dumneavoastră și în semn de prețuire vă vom oferi catalogul etnografic de care v-a spus doamna Ganceva. Da, al cărui autor sunt împreună cu doamna etnolog Mădălina Cojocariu. A fost lansat anul acesta, da, în luna iunie. Și să laud acest album și autorii, Alex, să te laud și pe tine, pentru că acest album a ajuns la doamna ambasador a României la Sofia, care mi-a cerut încă 2 albumuri și unul a ajuns la doamna vicepreședinte Bulgaria. Mulțumim. Așa, felicitări pentru autorii. Вице-президентката, посланичката на Румъния в София, този Благодаря много, това е страхотно. Felicitări pentru munca voastră. Vă mulțumim. Vă mulțumim. Și acum, din partea ETRA, sunt volume în engleză și materiale care promovați pentru instituția voastră. Să vizitați ETRA. ETRA este un loc superb, este un paradis. ETRA e един малък рай. Да. Това е карамел. Идеята, че го изливам на мраморния плот е, защото имам нужда да му отнема от температурата. Ideea este pe marmura vărsatul, pentru că temperatura este mai scăzută și retrage puțin din temperatură. Това са менто бомбони. Менто, да. Това са един вид бомбони, сечени бомбони. De fapt, acum devin bomboane. Защото се секат с един сатър, тук сега ще видите. Și uitați, aceste bomboane cu sătăr. Și voi folosiți bomboanele se taie cu sătăr. В радионицата на Етера може да видите, там имам една кука на стената, там също се прехвърля материал и се дърпа, но тук пред вас ще го меся на мраморната почва. De fapt, pe perete se face acest lucru. Dar acum vă pune pe această placă din marmura. Și curge așa, pe verticală? Da. И казахте, че на стена е сложено. На стената, да, имам също мен една и самия материал го оплъвам така и го дърпам на... Și îl trage. Това, което пробвахте като пестил, е един от първите шекери, които са правени. Тук може да пробвате. Това е кафява халва. Тя е най-старата класическа халва. Халва веке, класика. С слънчогледов тахан. Cu тахан din floarea soare. Използвали са това, което се намира по регионите. При нас е бил по-популярен. Сините сливи в Балкана и по-наблизо слънчогледа. Не сме разполагали с много с захар, защото сме били по-беден район. Pentru că zahărul nu este bine pentru sănătate. Топя си ръката във водата, защото водата създава като въздушна възглавница. Îmi pun așa mâna în apă, pentru că textura este mai bună. Бомбоните, когато ги изливам, са на около 170 градуса. Bomboanele se fac la o temperatură de 170 градуса. 170 de grade. В момента даже още водата ври на плочата. Și uitați, apa este încă fierbintă dacă vă uitați pe placa de marmură. Но пък материала не чака. Da, materialul nu așteaptă. Trebuie lucrat. Îl răcește pas cu pas. Стъпка по стъпка го охладява. Ами да, има нужда, защото да вкараме, така да се каже, въздух да го изливаме. Așa intră aer
И трябва да се меси постоянно, за да може равномерно да стигне на всяка. Și se răcește. Ето тук, както дамата попита, тук вече мога да го взема и да го прехвърлям на куката. В смисъл, вече става достатъчно еластичен. Acum este destul de elastic și se poate lucra mai ușor. Să mai răcit. Și din ce ai făcut alice? От какво е направено питаката? Прави се от захар, оцетна киселина и вода. Оцет și apă. Acreala din oțet, oțet, menta. Ментата е масло, в смисъл това е есенция. Menta este esenție. Ulei de menta. Da, că am simțit și eu, mi s-a deschis toate mirosul, da. De-am spus că miros ca la space, că ți-ai făcut cu plante medicinale. Просто има нужда да изтиня, защото, Trebuie както să казах, висок е răcește. много градуса. Sunt foarte multe grade. Това са били сладките бомбоните на едно време. По панаири, по фестивали, там са били Din предлагани. copilărie în trecut, acestea au fost bomboanele. Чикирджиите по принцип, старите сладкари са били специализирани главно всеки в своята сфера. Един е правил бомбони, друг е правил близалки, третия е правил халва, всеки е бил строго индивидуално. Parte din ei l-a făcut cu formă de... Докато сега при мен може да намерите всичко съвкупно. Dincolo în sală o să vedeți, e făcut cu coș și așa. Издирвали сме така рецепти. Занаята е в семейството ми вече повече от 40 години. Аз лично се занимавам с това вече близо 20. În familia, generațiile, de fapt s-a păstrat această tradiție peste 40 de ani. Вие сте най-младото поколение. Да, след мен следва още едно, но той е още много малък. Генерация, Но пък има желанието да се занимава. Колко години? На 4. На 4. До миналата година само обичаше да ги яде, сега му доставя удоволствие и да ги прави. Numai l-a mâncat, dar acum și el se angajează cu taică-său și îl ajută să le face. Ето всеки умер се готови. Но така е, трябва да има приемственост, защото занаятите изчезват и това нещо се губи. Că dacă se pierde, păcat. Dacă nu există această predare între generațiile. Da? И става все по-зелено, казва тук и ти. Да, сега ще ми дам да ги опитам. Опаковате ли ги? Да. В смисъл, когато са продажба, ги опаковам. Трябва да калям малко. Може да се? Те са крехки, за докато малко става. на лукче ми напомня. Да, то това е един от най-старите, пак казвам, видове конвои, които са... Знаете ли, както наистина съм настинала, още малко.